Bine v-am regăsit la un nou episod la Prietenii ACAF și poveștile lor. Unde? Bineînțeles la Cinematograf Teatru Florin Piersic, unde avem invitați pe familia Călin, o parte din familia Călin, adică Ioana Călin, care este manager al acestui Cinematograf Teatru. Astăzi suntem împreună cu fiul ei, cu Anca, fiica mea, și ca să ne distrăm un pic, și vom vorbi despre... Stop cadru! O să încep așa. Un bun organizator, un om, un spirit foarte cald, care ne dăruiește așa o atmosferă de familie. Întotdeauna ne întreabă dacă am mâncat ceva pe ziua respectivă. E un om cu care îți place mult să-ți petreci fiecare zi. Spune Lidia. Lidia, cea cu care te întâlnești în fiecare zi. Da, pentru că am întrebat-o care ar fi calitățile care o definezi din punctul de vedere al unui om care e zi de zi alături de tine. Și mi-a spus toate astea. Un om foarte drăguț și foarte deschis. Și mi-a plăcut și ce am auzit și modul în care a spus-o. Nu pentru că a trebuit, ci pentru că a simțit. Eu cred că... Ți-a făcut portretul. Știu că ei mă laudă destul de mult, dar... Nici chiar așa. Da. Astea Ioana, sunt cuvintele. eu Da, cred ce că mă vrea să bucur pună o foarte pilă la tine, nu? M-am de atâția ani de zile. Nu cred că e cazul. Eu chiar am vrut să te întreb, atunci când s-a inaugurat Cinematograf Teatru, adică când Florin Piersic a împlinit 78 de ani, nu? Da. Tu erai, tu deja conduceai? Nu erai? Nu. Nu, eu așa am venit. După ce s-a renovat aici, aveam nevoie de un suflu nou, că am venit prima dată pe marketing să facem treabă, că era așa, nu mergea. că mergea o instituție de stat. Instituțiile de stat sunt mai un pic mai așa, mai trebuie împinse de la spate. Și când am venit, am preluat un spațiu pe marketing. Am întrebat ce buget am ce pot face eu aici? Nimic. Și da, buget? Păi da, de asta ai venit. De asta ai venit, să faci ceva fără bani. Nu avem bani. Excelent! Uite, suntem pe aceeași felie, Da, să știi. da, Așa da, e și aici, asociația aici, noastră. da. Nu avem bani, dar vrem să facem cât mai multe. Da, Întotdeauna pe înțeleg. zona creativă apare aspectul ăsta, mai Da. puțin aspectat financiar, dar cu multă fantezie și cu o creativitate debordantă. Instituțiile, da, nu știu, eu zic că trebuie susținere și de la ministere și de la stat. Cu siguranță. Cu Noi suntem siguranță. regie autonomă, în care ne autofinanțăm, deci nu există varianta asta. Ne subordonăm Ministerului Culturii, dar nu. Anul primit Trebuie să vă finanțare? ajutați singuri. Nu, Absolut nimic. nu, regie autonomă. Wow. Regie autonomă. Și atunci, Tot premiul ce- pe care tu l-ai primit anul acesta, cu câteva Da. săptămâni, Și care se Ce numește înseamnă? cum? Ce a însemnat financiar? Nu, financiar n-a însemnat nimic. Nu a însemnat nimic, da. Este un premiu de recunoaștere, ce m-am bucurat foarte mult pentru titlul acesta. Dezvoltăm proiecte în domeniul incluziunii sociale. Pentru premiul acesta a fost acordat pentru accesibilizarea filmului persoanelor cu deficiențe de auz. Este un proiect care l-au inițiat 4 fete de la Universitatea Tehnică. Au venit la mine și aveau o brățară arăta foarte bine și mi-au venit propunerea să implementăm proiectul ăsta. Este, cum să nu accept să fac ceva, face un bine nemărginit. Comunității. Da. Ce înseamnă? Cum? Brățara transformă sunetul filmelor în vibrații care le simți pe piele. Wow! Excelent. Și asta și la evenimente se poate folosi, la concerte mai ales, când este muzică și mai tare. Așa de vibrațiile sunt niște senzații tactile care oferă o senzație unică. Sunt foarte interesante. Și ei își pot, adică cei care n-au auzul dezvoltat, mă gândesc că pentru ei cu deficiențe de sunt auz, domuți, deci nu au deloc. Da. și simt vibrația adaptează muzicii cumva. și a Da. textului și a absolut tot. Și textul vorbitul acolo este mai greu, dar sunetele, vibrațiile, vânt, Fantastic. Exact, senzațiile explozii din interior, filme. din Da, ei acțiune. povăresc pe piele. Și la concerte au venit, aveam un film cu Bob Dylan și au venit la filmul respectiv și efectiv se pot mișca mișcau în ritm. pe ritm. În ritm. Da, Ce da, fain! da, da. Ce Excelent, fain. un proiect minunat. Felicitări! Da, da. M-am bucurat foarte mult că revista Capital este interesată de proiecte de genul ăsta.
E foarte importantă recunoașterea pentru că te ajută să pornești de la un alt sau să ai un alt raport cu ceea ce vine, să ai un pic de guess, un pic de încredere că ești pe drumul potrivit. Da, îți dă încredere mult, ai dreptate, așa e. E foarte interesant traseul tău. Așa am aruncat eu un ochi pe unde trebuie și am înțeles că ai fost, da, exact pe unde trebuie. Okay. Am înțeles că ai debutat ca dascăl, deci ai terminat colegiul pedagogic. Da. Ai trecut prin jurnalism, Da. așa, și ai făcut chiar și manageriat în zona Horeca. Și restaurant, așa, am avut, ok. Bun, ca să ajungi acum manager într-o zonă la un teatru cinematograf sau un cinematograf teatru, singurul adică cel de-al doilea din Europa, pe lângă Monte Carlo, doar acolo mai există așa ceva. Și mi se pare așa o traiectorie foarte interesantă. Da. Care e firul roșu? Așa te poartă viața. Este foarte... Nu asta să mă gândesc niciodată cum de-am ajuns aici. Cred că ți le așează viața în cale. Postul acesta, locul de muncă unde sunt acum, mi se pare cel mai potrivit mie. Am încercat multe, cum ai spus și tu, am fost în multe domenii. Am făcut și o revistă pentru copii, nu știu dacă ai văzut. Exact, Scăpăriciu, da, care am folosit ce am învățat în liceul pedagogic cu jurnalismul, cu facultatea. Și atunci împreună ai îmbinat cele două. Da, am făcut o revistă pentru copii cu texte, compuneam probleme, foarte drăguță. Și mai spiritul ludic. Da, pentru că da. trebuie să te joci cu oamenii, trebuie să te joci ca lucrurile să ia o cale mai deschisă și mai, nu știu, energetică. Da, Octavian, fetele se înțeleg foarte bine. Eu zic să mergem la un am suc, polarizat. să le lăsăm să discute, că lor le place Complet. foarte Da, mult. aveam următoarea întrebare pentru Octavian, să știi. Aveai o întrebare? Da. Mulțumesc, scuză-mă că intervin. Mă duc singur să beau un suc atunci. Cât de complicat e să locuiești și să te dezvolți lângă mama ta, lângă un om atât de ocupat. Bună întrebare. Nu este deloc complicat, ba din contră. Este am un mediu foarte favorabil Sunt în convinsă. casă. Și am noroc cu exemplul pe care mi-l dă, cu ceea ce mă învață, că am ce învăța, chiar am ce învăța de la ea. Pot să te întreb în ce domeniu studiezi? Da, eu sunt student la USAMB, la București, Super, peisagistică. Super! Adică Excelent. inginerie, așa. Trebuie să ai imaginație. Da, acolo. da, da. E Deci un fel creativitatea e de zonă acolo, e de la artistică. tine. Da, da, clar. Păi și eu când vedeam case la roșu, deja în capul meu se întâmplau foarte, foarte multe modificări și la case și mai ales în curte. Și am zis să profit de chestia asta și să văd dacă mă pot dezvolta. Care e visul tău? Să am o familie fericită și, Ce frumos! și să Wow. pot să fac cam ce mi-aș dori eu. Dar Știi că ce ți-ai dori? Cel mai Să mult mă gândesc fiu liber. Și liber eventual, hai să spunem așa, liber eventual financiar. așa, da. ajută mult. Și asta, Da. da. Că dacă vreau să plec, odată, nu știu, mi-au familia, plecăm și noi într-o excursie, pentru că așa vreau și pentru că pot. Știi ce mi se pare foarte fain? Că la un om atât de tânăr, deci de apropiat de copilărie, primul lucru la care s-a gândit a fost familia. Familia. Bravo pentru gândul bun. Ai Mulțumesc. deja în plan ceva? Încă? Deja te-ai gândit să ceri măna cuiva? Vezi că îi faci Nu, mamei Eu sunt surprize. foarte curios, deci, că e aici dai ceva mama. veste. Mie tot mi se pare, nu știu, oricine mă întâlnesc, femeilor le este foarte ușor, doamnelor și domnilor, să fie mult mai tinere decât arată buletinul. Și de aia tot mi se pare că sunteți frați. Și tu câți ani ai? Seamănă foarte Da. tare. 20 de ani, fac 20. 21 acum în noiembrie, da. Mulți înainte. Eu am vrut să te Mulțumesc întreb mult. de ce te-ai dus De până la asemenea. București, la USAMV, când și noi avem aici USAMV. Pentru că la București sunt multe alte oportunități și mult mai multe. Și am și profitat deja de câteva. De exemplu, Dragoș Iscăcescu este un mare arhitect și landscaper, adică Deci, peisagist. ai nevoie de un mentor, avem nevoie de mentori foarte buni ca Da. să avem acces la cât mai multe informații în timp scurt. Da, și de exemplu, și din cauza faptului că sunt în București, am ajuns să-l cunosc pe omul respectiv și
doar o zi m-a dus pe șantierele lui și unde mai lucra și mi-a arătat și proiecte și planuri, cam tot ce făcea el. Și dacă nu eram acolo, poate nu reușeam să Corect. văd. Ești un model pentru fratele tău. Sper că da. Andrei este mai mic, înseamnă, Da, nu? este cu 5 mai mic. Și despărțirea Da, asta, plecat. Chiar, cum am? ești în anul 2 atunci, nu 2 Nu sau pot 3? să spun chiar 2, anul Doi. 2, dar nu pot să spun chiar despărțire. Vii des acasă. Veneam mai des anul trecut, tot mai des, atunci aveam și iubite la atunci, dar... Mami mi-a aruncat o privire lungă. Cum să-l cunosc? Dar Dar ne-au știu zis la că mi-ai zis că telefon, numai până discutam pe astăzi, video. că Da, acum așa este nu știu acasă, cum ar Nu Octavian. se, distanța asta nu se mai Adevăr, simte ca și da. mai de mult. Corect, corect. Este mult mai Mai de diferit mult. acum. Vă scriați scrisori acum. Acum, cu un video și Da, Erau chiar. scrisorile. Din armată, ce fericit eram când primeam scrisori de la iubite. Doamne! Dar și invers. Era o perioadă destul de romantică. Nu mai romantic din cauza Da, asta, sigur. da. Da. Acum prea repede Pentru că ai și acces. timpul îți permitea să te gândești la omul respectiv, Corect. să te întrebi oare ce Să mai face știi. și așa. Acum, ce face? Păi, uite, asta face. Că am văzut pe story pe Instagram, adică Din punctul ăsta de vedere, chiar te regăsești în trecut mai tare sau în prezent? în trecut. Sincer. Și mi-aș fi Asta- dorit să cunosc acele vremuri, dar, na, Vezi, uităm aici. asta este educația. Foarte mult. Eu cred că cel mai important lucru, că judecăm de multe ori tinerii, dar ceea ce primesc acasă și mai ales echilibru, mediul, iubirea pe care o dăruiești, o primești în familie, este reflectorul tău pentru drum lung. Dacă ai tot ceea ce e important, tot ceea ce ține de valorile de bază acasă, e clar că va fi un om frumos pentru toată viața. Da, Deci sper să mulțumesc. fie. Da. Exact. Exact. Excelent. Spontan și fain. Asta e frumos, sentimental, Da. vine să plâng. Ei, Petri, Mamă, îți mulțumesc. Da, da, foarte frumos. Nu faci totul perfect. Sunt imperfecțiuni N-ai la cum. orice părinte. dar Să știi, Da, clar. accent spre. Da, da, da. Eu sper că am făcut. Planuri de viitor. Profesionale sau... Ori de care, de ambele. Dacă... Să plece în vacanță. De Pe acord. lângă vacanțe, mai trebuie Da. să și muncim. Avem multe în proiect pentru că va fi tot mai greu să aducem lumea înapoi în sălile de cinema sau De de ce? spectacol, pentru că foarte mulți acum lumea stă în mediul virtual. Dar ceea ce se oferă o sală cu surround-ul, cu toată atmosfera respectivă, nu ți oferă. în continuare experiențe minunate, nu doar film, și spectacole. Exact. Și avem și proiectul ăsta minunat cu Ateneu Copiilor, nu știu dacă știți de Da, el. da, da. Nu, eu O nu operă știu. pentru copii, un proiect unic, cu periodicitate, acum nu știu, încă nu e fixat, dar în zilele de sâmbătă dimineața organizăm pentru copii o operă accesibilă lor. Ce Pentru frumos. vârstele între 5 și 12 ani. Super. Foarte, Excelent. este foarte Super. frumos și Așa educăm transfer masă, copiii prin mici educație. melomani. Da, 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 da. Voi, Și trebuie să oferim, scuză-mă, Scuză-mă, Petri, scuză-mă. O să oferim diversitate. Și pe sectorul acesta și conferințe de dezvoltare personală în foarte multe, pe multe domenii. Lumea trebuie să... Sala este foarte ofertantă. Da, Adevărul e că are o scenă extrem de generoasă. Chiar povesteam cu Petri că este mai lată decât scena operei. Deschiderea Este scenei mai este lată, de da. 16, da, Da, aici da, este da. de 16 metri. 18 are Opa! lungime, da. O, foarte lată. Și la operă cât Și- are? Cred Înțeles. că aproximativ 12 metri este deschiderea. Bine, în adâncime scenei. este... Adâncime clar este mai clar, În clar, adâncime, mult, așa, nu. mult. Deschiderea la Da, perspectiva la scenă. trebuie să fie... Cortină. decoruri și... Exact. Da, este Bine, altceva, este așa cruită altfel de special. spectacol. Da, da. E fantastic, e o zonă care are mare nevoie de aplecare asupra ei. O să prindă gustul și de important. mult timp ei sunt, și el și Mihaela sunt implicați foarte adânc în fenomenul acesta de educarea copilor prin muzică și prin muzică de calitate. Da, Deci e un e spectacol foarte super. frumos și sper să atragă tot mai multă lume și să devină un obicei, adică la lung. Super! să lucrăm. Faceți o Lucrăm mult pe- stagiune, e ca un fel de stagiune pentru copii. Exact, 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 exact. Și lucrăm mult și pe proiectul ăsta, e foarte drag, îmi place. Super. Îmi place Ce și sper frumos. să prindă. Da. Avem ceva în comun cu ACAF-ul,
voi aduceți copiii aici în sala de cinematograf, în sala de teatru cinematograf, noi mergem la licee și pentru noi ceva foarte... Mergi la licee? Da. Ce frumos! Este un proiect, o stagiune, mini-stagiune sau micro-stagiune pentru liceul Elf. Da. Și tot În care așa, proiect studenții- studențesc. Da. Studenții merg la elevi cu spectacole, mini-spectacole, cu pian, Reducții, bineînțeles, spectacole și cu reducție. câteva costume și studenți pregătesc la clasa de operă și Ina Hudea, care este regizorul, îi duce și pune pe o scenă improvizată, dar le deschide apetitul pentru altfel de muzică decât Da. cea cu care Da. sunt ei obișnuiți. Și la el au deschidere spre genul ăsta de proiecte. Absolut, Deci absolut. întotdeauna au fost... Elfine sunt sponsori Da? principali, da, Oh, ce da, frumos, da, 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 da. da. Vladimir, pe Vladimir îl știu de când era micuț, fiindcă mama lui a inițiat școala Elf. Prima dată a fost grădinița, foarte mare. Acum chiar au de la grădiniță până în clasa 12-a, parcă văd că o să facă în curând și facultate, va fi facultatea Elf, cine știe. Adevărul că E foarte deschis, toată structura Vladimir. unei țări și tot ceea ce se naște în timp valoros ține de educație. Deci cu cât investești mai mult în educație, cu atât vei viitorul avea este mai, da. oameni mai bine calibrați, care vor ști alege, care vor ști să își poarte gândurile și pașii pe unde trebuie. Deci cred că e cea mai importantă investiție pentru o națiune. Așa că, Da, și oamenii sunt structura societății, trebuie investit în ei. Așa cu e. siguranță, și sănătate. Educația și sănătatea asigură. Dacă suntem educați, putem și facem un pic de prevenție și Exact. de mai cam Exact. merg una în educație prima și cea mai importantă și după mine. Octavian, după ce termini facultatea, ți-ai dori să vii înapoi în Cluj ca să pui în practică ceea ce ai învățat și să te dezvolți aici? Să faci, Pe faci plan frumos financiar, Clujul în în sensul- continuare. La început eram sigur că mă întorc, dar așa pe parcurs, Ți-ai dat seama că oportunitățile sunt mai mari și mai bune acolo. da. Te Da. asigur că așa este și din punct de vedere artistic Bucureștiul are o altă deschidere, Da. eu n-am rezistat. Dar contează și ce îți oferă București. Da, E adevărat. da, e o altă, Aici. e o altă Capitala are- perspectivă. Da. Și eu sunt de Trebuie acord să cu Anca. recunosc. Da. Da, de-aia voi sunteți la Cluj și eu n-am rezistat la București, de exemplu. Uite, vezi? Nu, eu după 6 luni m-am urcat pe tren și am venit Bine, acasă, nu am oamenii rezistat. sunt... Altfel. Da, E un da, alt da, da. fel, un alt mod de a vedea viața, de a trăi viața, e mai Câteodată greu de tumultoasă, stat cu ei. pe repede înainte merge, sângele clopotește, mai primești un pumn, mai nu știu ce. Asta Nu e un este- film, nu e așa. Ce Nicio la problemă. capital au venit în Ardeal să dea un premiu și pentru asta, așa ceva. Mă mira, eu așa, știi? Nu. Erai consternat, Nu? ai zis, nu se poate. Vă rog, verificați, Da, precis, sigur? mie Trebuie îmi să revine vin. acest Să nu mi-au vorbit de avion degeaba, să vezi. Și în sală, scuze că mi-am adus aminte de gală, era tipa, o doamnă care a inițiat și a organizat, a pus bazele Muzeului Mina în București și a făcut și la Cluj. Și la Cluj este mult mai mare ca la București. Ce frumos. Și a fost atât de încântată, a venit la mine, că și ea vrea brățări. Au apărut atâtea spectacole și informat, tot ce se prezintă în muzeu este imersiv și toate simțurile sunt acaparate. Tehnologia se îmbină cu arta și brățările astea ar merge automat. Ar Perfect merge foarte pentru- bine. Și deja le-au contactat pe fete să implementeze și ei. Wow! Deci e așa Excelent asta. Legea Da. dominoului, Da, știi? da, corect, În corect. sensul cel mai... Dar trebuie cunoscute, trebuie date mai departe tot ceea ce se întâmplă frumos. E fantastic când vezi că ceea ce tu ai implementat dorește și altcineva. Da. Deci înseamnă că e un lucru Eram bun. așa. Da, plină de entuziasm. Să vă sun, cum să nu... Excepțional. Abia aștept, sunați-mă în fiecare zi. Da, nu chiar, da. Am văzut că ești foarte ocupată. De câte ori am venit să facem și să realizăm acest mic spațiu pe care mulțumim din suflet că ni l-ai acordat Că să ne ne facem găzduiți, podcastul da, și da. că ne Dragi. găzduiți și sperăm să avem colaborări și mai departe, fiindcă este un loc minunat și Și ne simțim ca acasă, vorba Lidiei. Deci dacă ne-ați și invitat, clar că acum aveți o pilă. da, de mai fapt, ce da. Că asta era și ideea. Cumva, cei care vin și ne ajută să ne punem ideile în mișcare, trebuie cumva să fie cunoscuți de cei, fiindcă e ca și artistul.
artistul vezi pe scenă, pe noi ne vezi, să zicem, pe noi ne văd studenții ACAF, dar în spatele ACAF-ului stau foarte mulți care ne ajută să ajungem să facem ca ei să se simtă în prim plan. Și de ce să nu-i cunoască pe cei care ne ajută și îi ajută pe ei. Asta a fost ideea. Și e foarte fain când vezi oameni împliniți, atât uman cât și profesional, familial, profesional, să înțelegi care este demersul din spate, ce s-a întâmplat, care e zona fericită, care îi propulsează atât în carieră cât și în tot ceea ce fac în viața de zi cu zi, în familie. Pentru că mi-a ridicat mingea la fileu, venind vorba de oameni care ne înconjoară, oameni de aici cu care lucrez sunt foarte importanți. Suntem o echipă, nu eu singură, că eu singură n-aș putea, că e dita mai instituția. Sunt oameni care își dedică cu pasiune vin la serviciu și împreună lucrăm. Depunem efort constant, să realizăm proiecte culturale pentru comunitatea clujană. Sunt aici, trup și suflet. Impulsul prim vine dinspre cel din față, pentru că trebuie să existe un coordonator în orice ca să funcționeze. Și dacă impulsul prim este generos, este altruist, este bun, modelul este bun, e clar că oamenii absorb tot ceea ce au nevoie și vin înapoi cu feedback-ul cel mai bun. Da, ne ajută să fie așa. Da. Ai avut vreun plan efectiv în care ar trebui să-ți pui tu în valoare știința asta de peisagist? Da. Ai avut ocazia să realizezi un locșor sau un spațiu sau... Fizic nu, și planuri am făcut multe, doar... Fizic? Cum adică fizic nu? Adică, numai proiecte? Adică chiar să-l pun în aplicare, da. Am ajuns până în stadiul de proiect și cam atât. Dar am multe proiecte, am făcut destul de multe proiecte. Asta e foarte bine. Nu există această latură în care studentului îi se dau probleme pe care să le rezolve și chiar să le implementeze. Practic. De exemplu, eu am o curte aici în Piața Mihai Viteazu locuim. Dacă vrei să faci practică, te invit, fiindcă pe vremea când eram copil, aveam un vecin, Oros Baci, Rusu Baci, care așa grijă avea și nu era, nici nu a făcut peisagistică, nici nu a făcut same, nu a făcut nimica. El era, nu știu ce, muncitor la Cuc a fost. Da, sfințea locul. Așa niște plante frumoase aveam și rondouri de flori și iarbă și din astea tufe ca și în Franța, așa frumos, tot timpul le tundea. No, acum îi jale, cu J de la kilogram. Dar ziceam să vii că poate ne faci un plan și o să pun în aplicare planul tău, știi? Viziunea ta. Contra cost, Ți-am zis că se întâmple multe, se află multe. Și o să dăm denumirea curții Octavian. Bine, și Călin, uite. Uite, de exemplu, am întâmpinat și problema asta cu Parcul Bordei. În București am primit și o temă de reamenajare. Până la reamenajare, e cale foarte lungă, adică analiză vegetală, analize funcționale. Analiza pământului, mă gândesc. Da, geologică. Acolo mai mult este un geolog. Da. E mai multă geodezie, la mine e cu peisagistică, eu fac în mare parte proiectare și amenajare. Dar depinzi de calitatea solului și de factorii de mediu și câtă umbră și cât soare. Aici intră la analizele funcționale. De exemplu, și umbra, și la ce oră este și mai aglomerat, în ce părți. Am stat 6 zile pe teren în total, tot timpul, bine, nu consecutiv. Nu, dar să observi ce se întâmplă. Da, nu am dormit acolo. și a fost interesant și este o experiență. Și în total a durat tot planul așa mare, să fie tot proiectul gata, cam o lună de zile. O lună de zile. Evident că n-a fost pe final pe placul tuturor, dar cum să-i mulțumim pe toți? N-ai cum să-i mulțumești. Dar și nu ai cum să-i mulțumești. Nici nu trebuie să fii spre asta. E o lecție bună. E o lecție bună pe care ai primit-o, nu trebuie să mulțumești pe toată lumea. Tu trebuie să fii în acord cu conștiința ta. Deci dacă tu ți-ai făcut bine treaba și ești sigur că cu ceea ce ai venit, soluțiile cu care ai venit sunt potrivite,
să fii mulțumit de munca ta. Orice muncă creativă are pe oameni care iubesc ceea ce faci și delatori. Asta toată viața o să fie. Așa că inclusiv partea asta o înveți acum. Asta așa este, dar trebuie să le placă și lor, să fie bine. Doamne ajută. Dar să terminăm într-un Mod apoteotic. mod apoteotic și să le mulțumim invitațiilor noștri din acest episod, Ioanei Călin și fiului său Octavian Călin, și să sperăm că legătura noastră va dăinui în ani, în zeci de ani, în sute de ani. Da, fiindcă eu voi trăi 150 de ani, mi s-a spus. O țigancă în Parcul Mare mi-a zis: domnule, o să trăiești 150 de ani. Și mi-a cerut un leu și n-am avut. Da, și a început. Da, o schimba tot. Să ne întâlnim în proiecte cât mai faine împreună. Da, Doamne Da. ajută să putem realiza cât mai Și mulțumim că multe ne-ați proiecte. chemat. Cu Noi mare mulțumim drag. că ați venit. Ne-a făcut Da. mare Trimite. plăcere să fim aici. Asta Și e cel mai nouă. important. Mulțumim frumos!